Getting live. Azi, după cum vedeți, avem multe chesturi, deci o să le deblocăm, nu pe toate, că mai rămas 3, adică crown chest-ul de sus, din dreapta, și alea două, deci ăsta să, știi, ăsta silver chest-ul, l-am dat deja să fie în 3 ore, și ăsta, am câștigat un super magical chest, fraților, i-am scris legendare, dar seamănă un pic legendare, să nu știu, este legendary chest, că nu-mi dau seama. Din câte știu eu, am auzit la prieteni, mi-au spus că există legendary chest, eu n-am văzut niciun legendary, dar mă rog, nu contează asta. Vedeți aici super tare, 360 de carduri pe total. Mamă. Ok, hai să deschidem câteva și după vedeți voi. Bun, deci ăsta e nou. Ok, gata. Vedeți că am să mă bucur prea mult. Am mai câștigat și un... Opa. Ok. Nah, prea panorama. Ok, stați că am câștigat aici, că era zic slime. Am câștigat... Prostia asta. Ok, acum. Asta, după începe cu la mare. Ok, am primit asta. Bine. Foarte bine, așa, chiar aveam nevoie de minionii ăștia mici. Și ăsta. Vai. Puțin. Yes! Hog Rider, bă! Hog Rider! Nu? Yes, acum pot să upgradez și minionii. Hog Rider! Am luat Hog Rider. Ok, deci mai avem asta. Așteptăm și tot în același videoclip o să facem. Asta de level 5. Nu pot. Uitați, Hog Rider, așa, Inferno Tower și ăsta. Hai să înlocuim totuși, facem un deck aici pentru voi, facem un deck, da? Ăsta e 3 care folosesc mai mult. Ăsta 2 care nu-l folosesc, deci băgăm aici. Ok, deci băgăm Hog Rider. Cei mai buni îi băgăm aici. Ok, P.E.K.K.A. Îi dăm mult damage. Așa. Witch-ul totuși, hai că e bun, dar băgăm Inferno. În locul Cuisibag, ia spuneți, minionii ăștia sau Minion Hat, sau cum se mai cheamă, nu? Ia. Mă rog, i-am băgat în locul ăsta. Altceva, ia să vedem ce mai avem. În loc de spell sau ceva, ia să vedem ce mai atacă, ce mai... Trebuie să mai dau ceva cu atac, un personaj. În locul... Cui să dau? Nu știu, stați un pic, că nu-mi dau seama cui să dau. Ok, deci într-un fel am găsit locul. O să pun barbari. În locul... nu știu, să mă gândesc că trebuie 2 în aer. Adică, vedeți, aici e dragonul și minionul. Și am aici restul 2 personaje de jos, foarte bune. Dar vreau și o apărare așa, că nu am elixir mult. Să pun ăsta, știți? Asta aș putea să fac așa. Uitați să-mi primit un mesaj. Ok, 2 plus. Bă, dar eu de ce nu pot să joc în clan chest? În clan chest. Unde la? Deci, bărbarii suntem minte, să văd dacă așa mai găsesc ceva. Witch-ul, dar parcă era de 4 Witch-ul, nu? Hai de 5. Nu, hai să băgăm barbarii. Nu? Barbarii? Locul, aici mi-e greu cu spell-ul de aici. Dă mult damage, înțelegeți? Dar ăsta, hai să mă ocup pentru asta, lasă. Mai să la vorbi, gata, e greu. Așa fac și eu deck-ul, mi-au o grămadă. Ok, deci ăsta e deck-ul 1,
Da? Hai să schimb deck 1, că nu-mi place. Am să pun pentru... Ce am spun ce mai... Asta fac așa, da chiar. O să pun pe epici. Pun mai epicii. Și gata, să ia să vedem dacă merge. Numai epic, tot să fie epici. Epic. De asta. Mai am epic. Știu cum trebuie să mai am. Asta nu. Așa. Epic. Mai pe ăștia. Așa. Mai trebuie un loc de baba. Ui, un epic. Dar fix unul nu mai am. Și barbarul stă acolo. Și mă gândesc. Total de 5.0 elixir. Mamă mie. Dar las, că e bun. Astea două. Astea două, vedeți, astea. Parcă dau în ele. O, pot să upgradez, dă-i. Aici mai stai. Bun. Level 4. Aici mai mult. Bă, dar ce greu să faci un level, doamne, vede, să-mi bag gap, ce cam atât a fost, nu uitați să dați un like, share, și sper să fac ceva pe canalul ăsta, sper să dați un subscribe ceva, și pe Alex Water, pe canalul celălalt, nu știu cum, trebuie să mai postez câteva kendama, ca să știți, vă spun așa că nu mai închis, îmi dați surprizele, că nu mai, degeaba. Dar postez greu, deoarece nu prea am cucerita și calculatorul e acolo și unul nou. Am luat unul nou, mă rog, dar știți voi, dar nu e asta faza. Nu găsesc, trebuie să randez și trebuie să aștept mult și mie nu-mi place să aștept mult de asta. Mă rog, poate vorbesc cu cineva să facă mie treaba asta, să nu stau cu el și după randez chestia asta. Mă rog, nu contează, cam asta a fost. Ciao.